Astăzi vom înțelege ce este price to sales, adică în română raportul preț-vânzări, atunci când analizăm companiile în care dorim să investim. Dacă ne uităm spre exemplu pe Yahoo Finance la Tesla, vom vedea că sunt mulți indicatori de care trebuie să ținem seama dacă dorim să evaluăm corect compania. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care este nevoie să îl știm. Materialul de astăzi este despre price to sales. De asemenea, voi compara Tesla cu Ford, două companii din industria auto, pentru a înțelege mai bine acest indicator. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Investiți în companii individuale? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Raportul Price to Sales este un indicator financiar fundamental utilizat pentru a evalua valoarea unei companii listate la bursă. Acesta ne arată cât de mult sunt dispuși investitorii să plătească pentru fiecare unitate monetară, de exemplu un leu, din vânzările companiei. Formula pentru calculul raportului Price to Sales este capitalizarea bursieră supra vânzări totale sau exprimat pe acțiune. Price to Sales este egal cu prețul unei acțiuni supra vânzările pe acțiune. Să vedem cum interpretăm acest indicator. Un raport Price to Sales mai mic indică în general o companie mai ieftină în raport cu veniturile sale. Cu alte cuvinte, investitorii plătesc mai puțin pentru fiecare leu de vânzări. Un raport Price to Sales ridicat sugerează că investitorii au așteptări mari în ceea ce privește creșterea viitoare a vânzărilor și a profitabilității companiei. Raportul Price to Sales este util pentru a compara companii din aceeași industrie. Price to Sales este deosebit de util pentru companiile cu venituri stabile și previzibile, cum ar fi cele din sectorul utilităților sau al bunurilor de larg consum. Pentru companiile în faza de creștere rapidă, raportul Price to Sales poate fi mai puțin relevant, deoarece accentul se pune pe potențialul de creștere viitoare, mai degrabă decât pe performanțele actuale. Prin compararea raportului Price to Sales al unei companii cu cel al concurenților săi, se poate identifica dacă este supraevaluată sau subevaluată. Raportul Price to Sales nu oferă informații despre profitabilitatea companiei. O companie cu un raport Price to Sales scăzut poate avea profitabilitate scăzută sau chiar pierderi. Raportul Price to Sales poate fi influențat de ciclurile economice. În perioadele de recesiune, vânzările companiilor pot scădea, ceea ce poate duce la un raport Price to Sales mai mare, chiar dacă valoarea intrinsecă a companiei nu s-a modificat. Raportul preț-câștig din episodul 81 și raportul preț-valoare contabilă din episodul 88 pot ajuta împreună cu raportul Price to Sales să ne formăm o opinie despre o companie. Haideți să facem o comparație între Tesla și Ford pentru a vedea niște exemple concrete și cum interpretăm. Ambele companii operează în aceeași industrie, ceea ce face comparația mai relevantă. Tesla este considerată un pionier în domeniul vehiculelor electrice, în timp ce Ford are o istorie mai lungă în industria auto. Diferențele în Price to Sales pot reflecta așteptările diferite ale investitorilor cu privire la creșterea viitoare a celor două companii. Tesla are un raport Price to Sales de 8,59. Asta indică faptul că investitorii sunt dispuși să plătească de 8,59 ori veniturile anuale ale companiei pentru a deține acțiuni Tesla. Acest raport ridicat poate sugera așteptări mari privind creșterea viitoare a veniturilor și profitabilității Tesla. Ford are un raport Price to Sales de 0,94, ceea ce indică faptul că investitorii sunt dispuși să plătească de 0,94 ori veniturile anuale ale companiei pentru a deține acțiuni Ford. Acest raport mai mic poate sugera că Ford este percepută ca având o creștere mai lentă sau că este subevaluată în raport cu veniturile sale actuale. Raportul preț-vânzări se calculează și la nivel de acțiune, folosind prețul unei acțiuni și vânzările pe acțiune. Formula este prețul unei acțiuni supra vânzările pe acțiune. Tesla are un raport Price to Sales
de 0,74. Asta indică faptul că investitorii sunt dispuși să plătească de 8,74 ori veniturile anuale pe acțiune ale companiei pentru a deține acțiuni Tesla. Acest raport ridicat poate sugera așteptări mari privind creșterea viitoare a veniturilor și profitabilității Tesla. Ford, în schimb, are un raport price to sales de 0,23, ceea ce indică faptul că investitorii sunt dispuși să plătească doar de 0,23 de ori veniturile anuale pe acțiune ale companiei pentru a deține acțiuni Ford. Acest raport mai mic poate sugera că Ford este percepută ca având o creștere mai lentă sau că este subevaluată în raport cu veniturile sale actuale. Comparând raportul price to sales al Tesla și Ford, observăm că Tesla are un raport price to sales semnificativ mai mare decât Ford. Acest lucru poate indica faptul că piața are așteptări mai mari privind creșterea viitoare a Tesla în comparație cu Ford. Pe de altă parte, un raport price to sales mai mic pentru Ford poate sugera că această companie este percepută ca fiind mai stabilă sau mai puțin riscantă, dar și cu un potențial de creștere mai redus. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul R-Type Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă alătura canalului meu. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite dacă apreciați conținutul postat și doriți să sprijiniți această inițiativă. Numele vostru va fi evidențiat atunci când îmi scrieți și aveți mai multe emoji create special de mine pentru a vă putea exprima cu stil. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez analize și materiale educative în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm nivelul de educație financiară și cu toții să trăim mai bine în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Luați linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este indicatorul ROTA și cum putem compara companiile ținând cont de el.